Aceasta este expoziția de fluturi. Anul trecut. Și ei sunt vigeni. Dar cât sunt, mami, uite-l și pe ăsta. Să filmez pe ăsta. Ăsta nu zboară, tati, lasă-l acolo. Fluturaș, fluturaș, fluturaș. Ia uite-l și pe ăsta aici. Ia uite și pe ăștia. Vreau să-i fac să miște. Nu mișcă.